Iată-mă în același loc, după 7 ani, în acest sanctuar, în mijlocul naturii. De această dată n-am să cânt, așa cum v-am obișnuit, nici nu am să recit, ci pur și simplu am să rostesc un poem care a fost atribuit lui Pablo Neruda, dar mult mai probabil el aparține scriitoarei de origine braziliană, Marta Medeiros. Poemul se intitulează Moare câte puțin. Moare câte puțin cine se transformă în sclavul obișnuinței, urmând în fiecare zi aceleași traiectorii. Moare câte puțin cine nu schimbă existența, cine nu riscă să construiască ceva nou, cine nu vorbește cu oamenii pe care nu-i cunoaște. Moare câte puțin cine face din televiziune un guru. Moare câte puțin cine evită pasiunea, cine preferă negrul pe alb și punctele pe ei, în locul unui vârtej de emoții, acele emoții care învață ochii să strălucească, oftatul să surâdă și care eliberează sentimentele inimii. Moare câte puțin cine nu pleacă atunci când este nefericit în lucrul său. Moare câte puțin cine nu riscă certul pentru incert, pentru a-și construi un vis. Moare câte puțin cine nu își permite măcar o dată în viață să ignore sfaturile responsabile. Moare câte puțin cine nu călătorește, cine nu citește, cine nu ascultă muzică și cine nu caută harul din el însuși. Moare câte puțin cine își distruge dragostea și cine nu se lasă ajutat. Moare câte puțin cine își petrece zilele plângându-și de milă și detestând ploaia care nu mai încetează. Moare câte puțin cine abandonează un proiect înainte de a-l fi început. Moare câte puțin cine nu întreabă de frică să nu se facă de râs. Moare câte puțin cine nu răspunde la întrebare, deși cunoaște răspunsul. Evităm moartea puțin câte puțin, amintindu-ne întotdeauna că pentru a fi viu cere un efort mult, mult mai mare decât acela de a respira. Doar răbdarea cu minte ne face să cucerim o fericire și o liniște deplină. Totul depinde de cum le trăim. Dacă va fi să te înfierbânți, înfierbântă-te la soare. Dacă va fi să înșeli, înșală-ți stomacul. Dacă va fi să plângi, plânge de bucurie. Dacă va fi să minți, minte în privința vârstei tale. Dacă va fi să furi, fură o sărutare. Dacă va fi să pierzi, pierde-ți frica. Dacă va fi să simți foame, simte foame de iubire. Dacă va fi să-ți dorești să fii fericit, dacă va fi să-ți dorești să fii fericit, simte asta în fiecare zi. Dacă va fi să-ți dorești să fii fericit, dorește-ți asta în fiecare zi. Thank you.